Bună ziua, frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna noiembrie 2024, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Începem ca întotdeauna cu iubirea, bineînțeles. Pentru cei care aveți deja o relație, să vedem care sunt primele mesaje cele mai importante pentru voi în legătură cu relația voastră și cu partea sentimentală. Hai să vedem. Vărsătorii mei frumoși. Primul mesaj. Verbul creator. Cuvintele creează ceea ce trăim. Un mesaj pentru cineva anume. Responsabilitate. Asumă-ți responsabilitatea a ceea ce creezi în relația ta. Fericire. Îndreaptă-te către a crea armonie, iubire, vorbește cu iubire, empatizează cu celălalt. Conștientizează, pentru că aici vorbim despre responsabilitate, conștientizează că ceea ce spui poate distruge sau construi. Începem foarte în forță cu voi, probabil că va fi o etalare destul de personală, provocare. Ești pus la probă, îmi vine să spun, de acest univers. Relația ta, dacă trece printr-o provocare sau printr-o probă, este pentru a vedea cât suntem de responsabili cu ceea ce... Nu, cât ar trebui să ne responsabilizăm de ce cuvinte folosim, conștientizând. Insist că putem să distrugem sau să construim ceva frumos, adică să fim fericiți. Îmi vine să spun să alegi cuvinte pozitive, pline de iubire față de partenerul de viață. Intră în această provocare și vezi ce se va schimba în timp. Un alt mesaj pentru altcineva. Turnul. Împăratul. 2 de monede. Atenție la cei care aveți două opțiuni. Sunteți provocați, îmi vine să spun, să alegeți cu maturitate ce vreți. Pentru că aici există posibilitatea să alegi să distrugi ceea ce ai. Și dacă ai o altă opțiune în exterior, e posibil să o alegi pe aceea. Cântărește-ți foarte bine ce spune ego-ul tău. Cântărește foarte bine dacă ești matur în decizia pe care vrei să o iei. Nu te grăbi. Fii responsabil. Poate ar trebui să renunți la această parte din tine care îți spune, nu să renunți la ego, dar să renunți la o atitudine tiranică. Unii dintre voi probabil că îl acuzați pe celălalt de foarte multe lucruri sau cel puțin voi vedeți așa, în viziunea voastră aici cu turnul, totul este monstruos, totul este distrus. Nu se mai poate face nimic cu relația asta. Aici e vorba despre asumare. Asumă-ți, da? Că poate această viziune a ta e greșită. Renunță la această parte egoică în care tu spui, sunt convins că așa este. Nu. Mai gândește-te, mai cântărește un pic. Pune în balanță pro și contra acestei relații sau acestui partener.
Pune pe hârtie ceea ce tu crezi că este real. Că tu pari iluminat aici, pare că ai înțeles ceva. Dar ceea ce ai înțeles, nu știu dacă neapărat este atât de real. Asumă-ți, pune-ți pe hârtie, ca să fii sigur că alegerea pe care vrei să o faci, să o iei, este una bună pentru tine. Justiția. Bunul, da, unii dintre voi vreți să divorțați aici fără niciun fel de îndoială. Unii dintre voi, în mintea voastră, ați ales deja. Cavaler de spade. Din nou, este o decizie, vine să spun că e o decizie luată la fierbinte. Nu... Eu simt să vă spun că nu se merită să luați decizii fierbinți. Când sunteți înfierbântați, la asta mă refer, la nervi. Da? Continuați să cântăriți. Acum, eu nu am aici, eu insist pe aceste mesaje, pentru că eu nu am aici conotație de faptul că deocamdată mai avem de scos 3 cărți. Dar eu nu am aici nicio confirmare din partea cărților în care să-mi spună că ai o relație toxică, că ai o relație cu un partener indiferent, că ai o relație distrusă. Nu. Turnul aduce iluminare. Justiția, sub turn, aduce adevăr. Care e adevărul? Care este, de fapt, realitatea? Dacă în mintea ta s-a format acest adevăr, că nu se mai poate și nu se mai poate și nu se mai poate și prefer să ies din relația asta, tu ai dat verdictul în tine deja, ești o persoană foarte inteligentă. De ce te lași trasă de impuls? Nu o face. Deci în capul meu aici insistă să mi se spună nu, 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 nu o face. Azi de spade se insistă pe realitate, pe adevăr, pe sinceritate, pe corectitudine. Tu crezi că e corect să distrugi? Țineți cont că se poate citi viceversa. Când vorbim despre cupluri, tot ceea ce spun nu neapărat că e despre tine, e despre celălalt. Da? 5 de monede, 6 de cupe. La capătul cărților, îndrăgostiții. Da. În sufletul tău tu ai ales deja. Cea mai mare problemă pe care o văd în această relație este singurătatea în doi. Nu te simți împlinit. Nu te simți sau nu te-ai simțit împlinit, înțeles, sprijinit, încălzit, habar n-am, iubit și așa mai departe. Poate, de ce nu? Ai avut o perioadă în care te-ai simțit a nimănui în relația asta. Este adevărul tău, nimeni nu-l contestă. Dar ține cont ce v-a unit. Du-te în trecut. Fă introspecția acestei relații. Cât de mult v-ați iubit aici? Cât a fost conexiunea? Cât de mare a fost conexiunea între voi? Pentru că tot ceea ce s-a întâmplat și tot ceea ce te-a întristat și tot ceea ce în momentul de față decizia pe care o iei poate fi din impuls și din frică. E ca și cum te părăsesc eu înainte să mă părăsești tu pe mine. Dar dacă aici vorbim de faptul că ai o altă opțiune în exterior, nu cred că e cea mai bună opțiune pentru tine. Sau dacă tu crezi, pentru că tu aici pare că deja ai ajuns la o concluzie cu turnul. Dacă a doua opțiune pe care o ai
Tu, atenție să nu idealizezi. Aici vorbim despre în momentul în care intri în, hai să zicem că decizia e luată, te-ai hotărât să te desparți și să mergi către cealaltă persoană pe care tu o consideri într-un fel sau altul, într-un mod negândit, îmi vine să zic. Tu consideri că persoana asta este sufletul tău, geam în pereche, numește-l cum vrei tu. Mie vine să spun, fă o comparație între cele două persoane. Între cel de care vrei să te desparți și cel cu care vrei să fii. Pentru că aici știi ce se va întâmpla? Vei repeta același gen de relație. Același gen de relație în care tu simți că e distrusă, în care tu te simți a nimănui, te vei simți la fel și în relația cu această a doua opțiune. Responsabilizează-te ca să iei decizia corectă. Compară între ei doi ca să vezi, între ele, mă rog, aici, aceste două persoane pe care tu le ai ca opțiune, compară-le să vezi care este asemănarea, diferența, ce poate să-ți ofere actuala persoană, ce poate să-ți ofere cealaltă. Pentru că tu aici trăiești tu alegerea pe care o faci din impuls și din dor. Dorul de a simți din nou, dorul de a mă simți conectată din nou cu cineva. Este doar negândită, îmi vine să spun, decizia ta. Asta dacă există o altă opțiune. Avem temperanța și îndrăgostiții. Încearcă să te calmezi din punct de vedere sufletesc, pentru că ești foarte agitat. Și graba strică întotdeauna toată treaba. Calmează-te, respiră, fă cumva să te conectezi cu adevărat, cu sinceritate. Aici e nevoie de foarte multă sinceritate față de tine și față de celălalt. Într-un mod egoist, care e cea mai bună variantă pentru tine, să-ți fie ție bine. Eu aici nu te văd bine nici cu cealaltă opțiune, în cazul în care o alegi. Ca să încercăm să dăm o altă conotație acestei talări, indiferent că tu ai luat deja decizia sau nu. Faptul că primele mesaje de oracol au vrut să ne accentueze ideea că distrugem sau creăm cu cu propriile cuvinte și ți se cere responsabilitatea acelor cuvinte sau asumarea dacă vrei să construiești sau să distrugi. Prima carte fiind Turnul. Indiferent cât de distrusă crezi că este relația ta în momentul de față, dacă tu pui pe hârtie, cum am zis, pro și contra acestui partener sau acestei relații, vei ajunge aici la o concluzie și veți putea șterge, dacă vrei, cu buretele ce s-a întâmplat, dar nu fără să se clarifice. Aici e vorba despre a clarifica multe lucruri între voi, fără să fim cei care aruncăm prima piatră. Sau fără să mai aruncăm pietre, îmi vine să zic, verbul creator. Da? Nu mai aruncăm pietre. Ne spunem oful, ne spunem adevărul nostru, ținând cont de ceea ce ne-a unit. Da?
E un fel de purificare a relației, dacă reușim să înțelegem că trebuie să ne asumăm de ce simțim că relația noastră e distrusă deja. De ce simțim nevoia să fugim din relația asta? Dacă ai fost tratat cu indiferență sau ai fost singur sau tu te-ai simțit singur în această relație, nu te agăța cu îngânfare de această idee. Pentru că aici văd și din partea ta superficialitate. E ca și cum faptul că ai ajuns la saturație și nu ai izbucnit probabil când trebuia și ai lăsat lucrurile să ajungă mult prea departe și în tine deja a făcut un mare boom, în momentul de față ești în proba vieții tale, vine să spun, în legătură cu relația ta. Ori te trezești și te observi și pe tine, că poate nici tu nu ai venit cu negociere, cu corectitudine, nici tu nu ai fost sincer în totalitate, sau nu neapărat că n-ai fost sincer, nu ai spus lucrurile când trebuiau și ai fost ca o oală sub presiune și în această lună ești pe cale să faci boom. Nu face boom. Eu insist să spun să nu iei o decizie în momentul de față, pentru că ești mult prea înfierbântat și decizia nu te va duce decât înapoi în trecut. Nu pot să zic altceva. Probabil că ar trebui să asculți de mai multe ori această etalare pentru că amănuntele sunt subtile. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte interesant aici la voi. Proba e a ta, îmi vine să spun. Sau mă rog, a celui care vrea aici să ia, sau deja a luat decizia în mintea lui că vrea să plece. Tu ești cel care trebuie să se ilumineze și să accepte un mare adevăr și despre el însuși. Decizia nu este una înțeleaptă, este una irresponsabilă. Îmi pare rău, dragii mei, asta văd aici. Romantism. Asta îți lipsește? Vorbește, că aici ai multe energii care spun deschide gura odată și vorbește. Chimie. Da, nu mai există atracție pentru partenerul de viață, nu te mai încălzește nimic, îmi vine să zic, în momentul de față. Poate n-ar strica să faceți terapie, dragii mei, terapie de cuplu, pentru că aici lipsesc anumite lucruri care pentru tine ca și cum toată această singurătate sau abandon pe care l-ai simțit în această relație te-a făcut să nu mai existe în tine nevoia ca celălalt, nici dacă încearcă să fie romantic sau încearcă să, nu știu, să fie atractiv pentru tine, pe tine nu te mai încălzește. Aici e o problemă, avem o problemă și înșelat, aici cineva a înșelat pe cineva. Da, unul dintre voi doi poartă masca trădătorului. Voi știți care dintre voi sunteți cel care a trădat. Trădare nu înseamnă neapărat un triunghi amoros sau o aventură. Trădare poate însemna, aici vedem că ai două opțiuni sau unul dintre voi are două opțiuni, dar trădarea nu e pentru toată lumea această etalare, încercați să nu o luați personal, da? Vă rog să fiți coerenți mental. Dacă există o altă persoană,
Poate cel mai bine pentru tine ar fi să te desparți dacă pentru tine deja este distrus tot, pentru că partenerul actual nu te mai atrage, nu mai vezi în niciun fel, îți este indiferent chiar. Aici ești tu. Dacă alegi să te desparți, alege să te desparți nu pentru că poate altcineva te-a satisfăcut în altă parte și tu îți faci probabil aici iluzii că o să fie mai bine cu cealaltă persoană. Nu. Alege să te desparți pentru că s-a terminat povestea cu partenerul tău, nu pentru că ai întâlnit pe altcineva. Pentru că nu ai. Eu insist să spun aici că eu nu văd lucruri care ție să-ți aducă fericire lângă cealaltă persoană de care poate ești îndrăgostită în momentul de față. Îndrăgostită tu ca persoană, mă refer. Ești în vibrație de îndrăgostire. La capătul cărților avem iubire neîmpărtășită. Aș spune că e pe ambele părți. Nici tu nu-ți mai iubești partenerul, nici partenerul nu te mai iubește pe tine sau partenerul te iubește pe tine, dar tu iubești pe altcineva. Aici e un amalgam de ceva ce tu, luna asta, relația ta este pusă la probă. Atenție că poate ieși la iveală această trădare în această lună. Poate ceva se aude, cineva te vede în compania al cuiva, ajunge la urechile partenerului și aici vei fi pus în fața faptului împlinit și va trebui să-ți asumi. Și pentru cei care veți fi descoperiți, aici e posibil ca voi să fiți cei părăsiți. Da, poate fi și asta. Nu mai am altceva. Atenție, dragii mei. Interesant. Hai să vedem. Trecem la cei singuri. Cei singuri, știm, înseamnă burlaci, separați, divorțați, văduvi. Dacă în momentul de față avem vărsători singuri, această etalare poate rezona cu tine sau nu, bineînțeles. Hai să vedem care sunt primele mesaje, cele mai importante din punct de vedere amoros pentru voi. Ok, acum ne oprim. Limite. Avans, una caldă, una rece. Și acceptare. La capătul cărților avem recunoștință. Și pentru voi simt aici că este o lună în care și voi sunteți într-un fel la probă, să zicem așa. Când simțiți că mai faceți un pas, sunteți așa ca un melc, nu? Sau ca un rac, să zicem. Un pas înainte, doi înapoi. Ceva te oprește, apoi ceva te împinge de la spate să faci ceva. Poate tu ești într-o stare foarte ciudată în această perioadă. Poate că tu ești în energie, în două energii contradictorii, în care singur îți spui nu, nu faci asta și după aia spui ba da, fă-o. Încearcă să accepti această dualitate care există în tine în această perioadă. Asta este ceva vei avea de învățat, pentru că aici există mesajul cu recunoștință. Vom vedea cum conectăm aceste mesaje. Nu cred că sunt limitele altcuiva, nu cred. Poate fi, pentru unii dintre voi poate fi un refuz. În principiu să fie un refuz de la cineva, pentru că aici vorbim despre iubire, și apoi să fie un avans. Da? Hai să vedem ce spun cărțile tarot pentru voi.
2 de monede. Uite și tu ai două opțiuni. Foarte interesant. Temperanța și turnul. Wow, cât de mult se aseamănă cu cei care au deja o relație. Hai să vedem mai departe. Regina de monede, împărăteasa și rege de monede. Dacă ai de făcut o alegere între două opțiuni, două persoane, aici temperanța spune ok, uite-te la care dintre cele două persoane au mult mai mult interes, care dintre cele două are mai mult interes să coopereze pentru a construi o relație. Dacă stai să îți păstrezi calmul și să te gândești un pic și să cântărești un pic între aceste două persoane, vei descoperi care este cea mai bună opțiune pentru tine. Asta ne spune această primă parte a etalării. Ai de ales între o regină de monede și o împărăteasă. Diferența este foarte mare între cele două. Regina de monede poate fi o persoană de casă, cu minte, de vreme acasă și așa mai departe, independentă din punct de vedere financiar, mămoasă, generoasă, așa, mama răniților, ea aia care pansează rănile, da, să zicem. Și cealaltă este spectaculoasă, cealaltă persoană este foarte atractivă, foarte, cel puțin pentru tine, bineînțeles, aici nu discutăm gusturile nimănui. Pentru tine, din punctul tău de vedere, această persoană este persoana ideală, care îți împlinește în capul tău, îți împlinește toate, îți bifează toate acele calități pe care le cauți într-o persoană. Nu e ușor să cauți, să alegi între aceste două persoane. Aș spune că ai afinitate cu amândouă. Aș spune. De ce? Pentru că aici avem doi parteneri identici. Ești pe aceeași lungime de undă cu această persoană, dar ești și cu cealaltă. Mare grijă, încercați să vă protejați, pentru că aici avem o conotație de sarcină cu amândouă, pentru că amândouă sunt mame. Să nu rămână însărcinată niciuna dintre ele în cazul în care sunteți bărbați. Dacă tu ești femeie și ai doi bărbați pe care nu știi care e cel mai bun pentru tine, ai grijă să nu rămâi însărcinată cu vreunul dintre cei doi sau cu amândoi, de ce nu? Atenție! Nu râdeți, nu râdeți, că eu am auzit un mare caz aici în Spania, cineva apropiat familiei mele, care, mă rog, e un coleg de muncă de-a soțului meu, nu e cineva în familie, au doi copii gemeni, dar unul a fost conceput noaptea și unul dimineața. Atenție mare! Au crescut amândoi în aceeași burtă, dar ea a rămas însărcinată la ore diferite cu aceeași persoană. Și aici se poate întâmpla cu același caz, dar cu persoane diferite. Să te culci cu unul dimineață și cu unul seara și să rămâi însărcinată cu amândoi. Da? Deci e caz real. Eu am auzit această poveste spusă din gura aceluia. Trecem peste. Nu e ușor să alegi, pentru că ai afinitate cu amândouă. Hai să vedem ce ne spun mai departe cărțile. Zece de monede, 9 de monede și judecata. La capătul cărților, as de spade. Tu ai nevoie să te clarifici. E ceva aici ce tu
Îmi vine să spun că nu vezi deocamdată. Nu vezi o diferență între cele două. Tu crezi că amândouă sunt bune pentru tine. Și de aia ți este atât de greu să alegi. Acum observ de fapt cum erau așezate cărțile. Foarte interesant, așa erau așezate. Nu erau așa. Eu când le-am luat de pe masă le-am pus așa. Nu, erau așa. Acum când le-am reașezat, am văzut cum... Eu țin foarte mult cont de cum se așează cărțile. Într-un fel sau altul te văd respingându-le pe amândouă, cu toate că ai o afinitate cu amândouă. Poate ai avut o relație recent, atenție, unii dintre voi probabil că ați rupt o relație acum, recent, foarte recent, cu una dintre aceste două persoane, eu nu știu care, tu știi mai bine cu care. Și ai cunoscut foarte repede această a doua persoană, care o fi ea. Ce trebuie să cântărești tu aici? Pentru că ceea ce tu nu vezi încă, da? Nu vezi încă, pentru că nu ți-ai dat voie să te calmezi, să cântărești, să știi ce e mai bine pentru tine, nu ți-ai luat timpul, da? Să te iluminezi. Ce trebuie să cântărești ca să știi care e cea mai bună opțiune pentru tine este care dintre aceste două persoane își dorește cu adevărat o familie, care dintre aceste două persoane își dorește cu adevărat un copil, pentru că poate exista varianta ca una dintre aceste două persoane să nu-și dorească familie, nu-și dorește să se căsătorească, nu-și dorește să formeze o familie și așa mai departe. Aici este unde tu te vei ilumina și te vei elibera în sfârșit de aceea dintre cele două care nu împlinesc dorința pe care tu o ai, pentru că eu aici te văd că tu îți dorești o familie, îți dorești copii și așa mai departe. Da. Asta este ceea ce tu trebuie să faci, îmi vine să spun, în această perioadă. Nu te lăsa influențat de faptul că poate în momentul de față nu simți un avans. Nu grăbi nimic. Ia-o încet cu calm. Dă-ți voie să cunoști această persoană sau să le cunoști pe amândouă mai în profunzime ca să vezi cu adevărat în cazul în care nu ai avut o relație cu una dintre ele, da? Pentru că aici despre asta vorbim. Pentru unii dintre voi, da, ați avut o relație cu una dintre aceste două persoane, pentru alții dintre voi există această variantă cu cele două opțiuni în același timp. Da? Dați-vă voie să le cunoașteți pe amândouă. Acum, eu nu intru în povestea de viața nimănui, voi știți foarte bine, mare atenție că e posibil să descoperi că una dintre aceste două persoane de fapt are o altă relație. Și atunci să fie o altă variantă în care tu să știi care este cea de-a doua opțiune cea mai bună pentru tine. Nu aș spune că cineva ascunde ceva aici. Nu am niciun, hai să zicem așa, niciun element care să-mi atragă atenția și să-mi spună că ți ascunde. Poate știi, poate tu deja știi. Una dintre aceste două persoane are o relație. Poate chiar și e însărcinată. Tu aștepți să se termine relația acestei persoane ca să poți să intri în relație cu ea. Poate fi și asta. Dacă nu există două opțiuni, există varianta că tu ești limitat, nu poți să începi o relație cu această persoană, trebuie să accepti varianta asta, să o lași să își termine fosta relație ca să poți începe tu o relație cu această persoană, în cazul în care nu există două opțiuni, da? Deci variantele sunt multiple, nu vreau să o lungesc prea tare, dar cam asta ar fi o altă opțiune. Și poate de aia te simți limitat, simți că nu
se mișcă lucrurile, nu avansează și ești nevoit în această perioadă să accepti, îți place, nu-ți place, nu prea ai de ales, da? Este vorba despre acceptare. Atât simt nevoia să avertizez să aveți grijă să nu rămâneți însărcinați în cazul în care nu e cazul, da? Cam despre asta este vorba. Ți se spune cumva să te mulțumești deocamdată cu varianta asta. Vei găsi cea mai bună variantă în următoarea perioadă. Trebuie să rămâi calm. Cam asta e ceea ce simt aici că vor să ne spună aceste cărți. Primul card de la Îngerii Iubirii, foarte interesant, cardul trădătorului, trădării. Acum, că aici e vorba despre o altă, după cum am zis, cealaltă opțiune, că cealaltă persoană este într-o altă relație și încă nu ți-a spus și tu vei afla, ori tu ești considerat într-un fel sau altul trădător pentru că trăiești între două și nu știi ce să faci. Vorbim aici de această mască. Mare grijă la stegulețele roșii. Vei fi, hai să spunem așa, vor exista anumite semnale care te vor avertiza că nu, ce e bine și ce nu e bine să faci. Vei vedea anumite lucruri, ține cont de ele. Pasiune, foarte multă pasiune, probabil, între tine și aceste persoane. Poate fi că te simți foarte atras de ambele persoane aici și este foarte dificil să alegi când simți atracție față de doi parteneri în același timp. Ia-o cu calm, îmi vine să spun. Ia-o încet și încet vei vedea ce e cel mai bine pentru tine. Cam asta e. Nu pot să zic altceva. Dragi vărsători, foarte interesant. Da, hai să trecem la lucruri mai serioase. Vorbim despre partea materială, să vedem cum arată în această perioadă. Luna noiembrie, din punct de vedere financiar, pentru vărsătorii mei frumoși. Ups. S-a întors 7 de monede, nu-l vom lua, vom mai amesteca un pic. 7 de monede este o carte a așteptărilor, a așteptării. Poate trebuie să ai răbdare și pe plan financiar ca să vezi niște rezultate. Poate e vorba despre niște investiții pentru alții dintre voi pe care ar trebui să le faceți. Hai să vedem. 7 de monede vine și cu foarte multă analiză. Nu putem să facem investiții așa din impuls, trebuie să analizăm. 5 de monede. 3 de spade, wow. 4 de spade. Vedem probleme financiare pentru unii dintre voi, poate că sunteți deja în ele, aveți datorii, poate o duceți greu cu banii, e complicată situația, vă consumă foarte tare, nu găsiți o soluție în momentul de față. 8 de monede, de muncit pare că muncești, 8 de bâte și 4 de cupe, dar munca pe care o ai nu este satisfăcătoare din niciun punct de vedere. Nici din punct de vedere a câștigurilor, nu sunt câștiguri mari. Aici se spune să te reorientezi. Doar mâna ta stă să te, hai să spunem așa, să investești într-un fel sau altul, îndreaptă-te către ceva nou, ceva diferit. Dacă gândește-te dacă nu ar fi mai bună varianta, în loc să stai acolo unde ești și câștigi 2 lei pe lună, caută varianta să vezi cum poți să te perfecționezi în ceea ce știi să faci. Aici este cartea ucenicului. Această persoană muncește cu greu, din greu, în fiecare zi, să-și perfecționeze
hai să zicem așa, calitățile, dacă vrei, da? Nu știu, hai să zicem că ai făcut, nu știu, școala de, nu știu, uite, ai studiat medicina, dau un exemplu, sau ai studiat, nu știu, uite, ești fierar, domne, ai diplomă de fierar, dar n-ai practicat niciodată. Pune-te și practică, pentru că ai foarte mari șanse, da? Să devii un specialist în ceea ce știi că ai diplomă. Acolo vor începe să se deschidă alte drumuri pentru tine. Analizează foarte bine ceea ce deja deții, îmi vine să spun, și perfecționează din ce în ce mai mult. Nu mai sta să accepti un salariu de 2 lei acolo unde ești și să te târăși de pe azi pe mâine că nu-ți ajung banii. Cam despre asta e vorba. Cavaler de monede. Steaua. Și Marele Preot. La capătul cărților, diavolul. Mare atenție la invidie. Mi se pare că unii dintre voi aveți aici o concepție foarte, hai să o numim așa, închistată, dacă vreți. Vă uitați la alții, în curtea altuia și vedeți că ăluia îi merge bine și probabil că deveniți invidioși și ziceți că și voi vreți, dar voi nu vă dați voie și e foarte ciudat pentru un vărsător să nu-și dea voie să își expună acea parte originală de a crea, acea parte super creativă pe care o aveți înăuntru vostru și să stați să vă uitați în curtea altuia. Gândiți-vă la ce sunteți voi buni, pentru că voi aveți aici ceva care în voi este foarte, foarte, foarte bun, dar neexploatat, îmi vine să spun. Disciplinați-vă într-un fel sau altul. Aici aveți nevoie de niște norme care trebuie să vi le impuneți, niște reguli stricte în a deveni din ce în ce mai determinați și mai compromiși cu voi înșivă, să scoateți din voi toate acele idei năstrușnice de care sunteți capabili să faceți bani. Nu mai rămâneți în stadiul în care sunteți. Reorientați-vă, îmi vine să zic. Aveți o problemă poate că e frică, pentru unii dintre voi vă e frică. Eu nu zic să vă lăsați locul de muncă, Doamne ferește, nu, rămâi acolo până când începi tu, încet să fii sigur pe tine, da? Să practici ceea ce știi cu adevărat să faci. Poate aici este vorba despre faptul că ești foarte bun să comunici lucruri, poate, de ce nu, ceva pe internet, în YouTube, poți să te orientezi către acest aspect. Ești foarte bun comunicator, perfecționează-ți cât mai mult această parte creativă de a pune în cuvinte anumite lucruri sau, de ce nu, de a povesti foarte multe lucruri. Poate putem să vorbim aici despre ghizi, în care tu poți să-i orientezi pe ceilalți către ceva ce tu știi, că ți este foarte ușor să faci. Poate ești foarte bun la da sfaturi. Perfecționează-ți acest aspect și fă ceva cu acest har, pentru că e un har, da? Încet, pas cu pas, aici cu cavalerul de monede, pas cu pas, încep să fac. Azi un pic, mâine un pic mai mult și așa mai departe, până când începe din ce în ce în mine, mintea mea mi-aduce inspirație, găsesc subiecte despre care să vorbesc, sunt foarte multe aspecte care ne duc către această variantă, da? Nu te mai lăsa năpădit de frici, și nici nu te mai uita în curtea altuia, căruia îi merge bine. Pune mâna și fă și tu. Pentru că aici e vorba despre faptul că stau și mă uit peste gard, vezi? Eu sunt vai de fundul meu că, era să zic o prostie acum. Nu merge bine, n-am bani nici de o înghețată și stau și mă uit la ăștia la alții, da? De-aia spun că există un soi de invidie.
mai invidia, pune mâna și fă și tu ce fac alții. Da? Ia-i ca exemplu sau ca inspirație, nu îi invidia pe cei care au. Cam asta e ceea ce simt aici și că vor să ne spună aceste cărți. Ai nevoie de disciplină, ai nevoie de înțelepciune, de maturitate și de curaj să te pui în lumină. Da? Să te promovezi într-un fel sau altul. Nu-ți folosește la nimic să stai să plângi sau să-ți plângi de milă. Uite-te la ce deții pentru că tu ai o diplomă, ai un dar, ai un har, ai ceva. Fă ceva cu acel ceva. Lumină și iubire avem aici. Nu am văzut până acum acest mesaj și ne spune așa. Scopul vieții tale este să aduci lumină vindecătoare, divină și iubire pe acest pământ. Tu știi. Tu știi la ce ești bun, la ce ești cel mai bun. Da. Foarte frumos. Indiferent că vedem aici că nu o duci bine cu banii, ceea ce vedem este frumos. Fă ceva. Hai să vedem. Trecem la partea cu sănătatea. Să vedem cum arată zona sănătății în această lună noiembrie pentru vărsătorii mei frumoși. Pași de monede. 6 de monede. Rege de monede. Foarte multe monede. Forța. 9 de monede. Îndrăgostiții. Moartea. 2 de bâte. Roata norocului. La capătul cărților, Marea Preoteasă. Poate ai fost neglijent în ultima perioadă cu tine, cu corpul tău. Din punct de vedere al sănătății, e posibil aici să existe o neglijență. Încearcă să observi ce carențe ai. Du-te și fă niște analize pentru că e posibil să existe niște carențe în corpul tău. N-aș spune neapărat că e ceva grav. Poate pentru unii dintre voi aveți anumite, hai să le numim, dezechilibre în ceea ce privește, nu știu, ochii, urechile, plămânii, rinichii, da? Încercați să observați dacă aveți anumite dezechilibre pe acolo. Mergeți și faceți-vă niște controale mai amănunțite. Încercați să fiți echilibrați în ceea ce mâncați, cum dormiți, dacă vă hidratați și așa mai departe. Pentru că tu aici trebuie să renunți la un obicei prost, îmi vine să spun. Nu prea ai ambiție să te ții de treabă, să zici, ok, eu sunt cel care trebuie să am grijă de corpul meu. Da. Ai niște obiceiuri proaste pe care le tot repeți aici. Și e cazul să vezi dacă nu cumva îți afectează cu adevărat tot ce ține de aceste organe despre care vorbeam mai devreme. Pentru alții dintre voi e posibil să fiți îngrijorați pentru că văd o mamă aici, o mamă care va primi niște vești pe care le așteaptă de mult timp în privința unui copil. Ori voi sunteți îngrijorați pentru copilul vostru pentru că poate a avut cine știe sau poate este în perioada adolescenței în care acum trebuie să-i schimbați dieta sau habar n-am, ceva trebuie să se întâmple aici. Și voi așteptați, sunteți în așteptarea unor rezultate sau a unui verdict, să zicem așa, în ceea ce privește copilul. Poate că ar trebui să fiți mai stricți, pentru că în ziua de astăzi copiii mănâncă în general foarte prost. Da? Mănâncă foarte multe chipsuri, mănâncă foarte multe, nu știu, bea foarte mult
sucuri, zahăruri și așa mai departe. Și aici este vorba despre a fi mai strict, a prelua controlul voi la dieta întregii familii și a corecta într-un fel sau altul, a nu-i da de ales, îmi vine să spun, să-l mai lași să mănânce ce vrea, cum vrea, la ce oră vrea și așa mai departe, să nu mai sară peste mese. Aici un fel de educație, da? Educație, hai să zicem, obligată. Da, este o înțelepciune, îmi vine să spun, din partea unora dintre voi pe care o veți pune la bătaie ca celălalt, ca copilul, că despre el vorbeam, sau cineva tânăr aici, copilul să se reeduce din punct de vedere alimentar. Cam asta e ceea ce aș spune. Nu văd boli, Doamne ferește, sau altele, da? Hai să vedem un card pentru voi din acest oracol. Folosește-ți înțelepciunea. Deci aici vorbim despre această înțelepciune de care vei da dovadă. Spune așa, dedică-ți timp, dedică-i timp înțelepciunii astăzi, cum ar veni, măcar azi fi înțelept. Fii conștient că una dintre cele mai mari adevăruri pe care le-ai înțeles sau le-ai învățat trebuie să aplicate în viața ta într-un fel sau altul. Obiectivul tău este să folosești înțelepciunea și să simți puterea. Să simți cât este de puternică când trece de la gând la formă. Interesant. Adică, mă gândesc că trebuie să schimb dieta, mă pun și fac deja. Și voi vedea în timp cum lucrurile se schimbă. Da, aici vedem că se vor schimba lucrurile. Observ că sunt de lăsător cu mine însumi și nu am grijă de sănătatea mea, schimb lucrurile și mă ambiționez și nu mai fac ca în trecut și voi vedea rezultate pe viitor. Cam asta e ceea ce vrea să ne spună acest sfat. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup cu mare drag și ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!